Salutare, haideți să vedem cum putem să facem propriul steag în aplicația LunaPic. LunaPic e un editor de imagini ce vă ajută pe voi să faceți propriul vostru steag, da? Pentru că avem proiectul acesta, cum să faci propriul steag, da? Am făcut și un PDF, dar fac și acest filmuleț pentru a arăta mai pendelete cum se face un steag. Vedeți, acesta este steagul pe care l-am făcut eu în câteva secunde. Mi-am ales culorile, da? Apoi mi-am ales tema și mi-am ales și un text. Rapid, așa. În regulă. Haideți să vedem cum am făcut acest steag. Proiectul este util deoarece elevii vor primi și o listă cu semnificația culorilor. Ei vor căuta să vadă pe ei care culori îi caracterizează și atunci ne putem da seama care e un elev mai calm, mai... un elev mai liniștit sau un elev mai nervos, mai înțelegător, da? Din semnificația acelor culori. Doar ne uităm cum și-a colorat steagul pentru că el are lista și se uită albastru ce înseamnă, roșu ce înseamnă, alb ce înseamnă. În regulă. Pentru a desena un steag, pentru a face propriul nostru steag, mergem în aplicația LunaPic, apoi din meniul de sus, ne deplasăm pe Draw, da? Vedeți aici Draw. Apoi căutăm Flag Maker, crearea de steag, da? Uitați aici Flag Maker, dăm click. Și ni s-a deschis acest panou cu pe propriul tău steag. Cu mai multe căsuțe, vedeți? Puteți să puneți mai multe culori la un steag. Eu am ales să fac cu 3 culori și e chiar varianta default a lor, nu am ales, le-am lăsat exact așa, dar dacă vrei să schimbi culorile astea, dai dublu click pe căsuță și alegi de aici din paleta asta de culori. Haideți să vedem, păi pun aici un albastru, mai merg aici, dau dublu click, îmi pun un galben, mai dau dublu click și aici să se deschidă paleta și pun un roșu. Apăs choose, alege, apoi apăs acest buton make flag. Flag, da? L-am apăsat și s-a făcut steagul meu. Da, așa arată steagul meu. În regulă, vreau să-i adaug și o stemă. Pentru a adăuga o stemă, mergeți pe acest buton Add a Crest. Dați click pe ea și vedeți, se deschid mai multe, aveți foarte multe steme. Elevii pot alege din foarte multe modele. Haide, aleg stema asta acum. Dai click pe ea și automat se va pune pe steag. Ei, acum trebuie să o micșorezi. La fel ca în Paint, din colț, tragi de imagine și se va micșora. Da? Uitați. O poziționezi la fel cu drag and drop unde vrei tu pe steag. O pun în colț dreapta sus. După ce am pus tema, apăs butonul Apply de aici. Da? Apply. Ei, în momentul ăsta am steagul acesta, da? Automat să apăsați Apply ca să se salveze ce ați lucrat. Am steagul ăsta, dar n-am text. Haideți să pun și un text. Textul se pune de la acest T, dați click pe el, de la text și începe să scrieți ce mesaj vreți să fie pe steag, nu știu. Să scriem o geografie. Geografie. A scris mesajul pe steag, vedeți, v-a apărut aici geografie. Bun, dar a apărut albastru pe albastru, atunci nu e nicio problemă, căutăm să schimbăm culoarea la text, de aici, la fel, dublu click și îi dăm un verde. Și s-a schimbat culoarea în verde. Apăsăm apoi Apply Text. Întotdeauna să apăsați Apply, Save sau ce alte butoane sunt care vă ajută să salvați. Pentru a salva acest tag, de dedesubtul lui aveți acest buton de Save, apăsați pe el. În momentul ăsta s-a salvat în calculator și ăsta este steagul meu. O zi bună!